Vrea tot buchetul. E mare competiție în spațiu public pentru bunăvoința alegătoarelor, mai ales. Nu trece nicio sărbătoare fără atenție de la partide. Aici pe bani nu se înghețuie, se ia, dar la flori gratis, mai multe amatoare. Paznicul de la mall avertizează că încolo nu-i voie. Ăsta cu șo să vină să-mi ceară nici să nu filmez. Ne ceartă. Că ce? Că se filmează spre mall. Dar ce are? E instituție secretă? Nu e instituție secretă. Deci nu le autorizație de la administrație. Fiți serios, oameni buni, dacă poate intru să-mi filmez în interior, dar aici afară sunt stradă. Da, da, acolo sunteți în stradă, aici e pe piață, da, da. Eu v-am vorbit frumos, dumneavoastră vorbiți la fel, deci nu mă luați. Mi se pare abuzivă solicitarea dumneavoastră. Nu e abuzivă, partea mea nu e abuzivă, eu îmi fac decât datoria, da? Trebuie luată în ordine interioară. Păi ordine interioară pentru voi, dar pentru noi în exterior nu e ordine. Ne încălcați un drept fundamental, libertate de exprimare. Să lasă repercusiuni către mine și mie mi-a zis ala. Să le transmiteți că nu sunt de acord și aș putea să-i dau în judecată pentru călcarea dreptului fundamental. Nu v-am înțeles, dar și dumneavoastră mă credeți pe mine. Mega Mall încalcă drepturile. Marea flux de cetățeni la mall în zi de sărbătoare. A, da, și verzi și roșii. Mai devreme am văzut și galbeni și niște emisari în haine albe. Facem foto de flori.
Dar nu prea aveți femei. Numai bărbați în partid. V-ați fript cu Viorica? Și cu Gabriela Firea? Ne dăm flori între noi acum? Da, da. Era tot. Bătrâna nu vrea flori. N-are ce mânca. Viorel Ciobanu, mai ocupi-te și tu de problemele din Chișinău și nu mă trimite pe mine să rezolv problemele care te preocupă pe tine. Eu am încercat să rezolv la Chișinău probleme cât am putut. Acum sunt la București. Care-i pretenția? Vrei să fiu acolo unde ți-i ție bine? Eu mă duc acolo unde mi-e bine mie. Să închipui ce egoist. V-am pupat. De la Mega Mall București.